Bună, dragilor, și bine ați venit la previziunile pentru joi, 2 iulie. În primul rând, este o zi cu foarte multe aspecte. Este ziua lui Jupiter. Jupiter, proaspăt intrat în Leu, face o quadratură acolo cu Chiron de prin Taur. Și ziua de joi mai vine și cu alte aspecte. Marte în Gemeni, la grad exact, quadraturi pe la noduri. Bineînțeles, se simte de ceva timp, dar o să se mai simtă. Și mai avem și pe Venus în Leu, într-un trigon cu Lilith din Săgetător. Da, zâmbesc pentru că vă spuneam eu și în previziunile pentru săptămâna aceasta, dacă le-ați văzut pe aplicație, faptul că începe circul, da, mai mult sau mai puțin vorbind și uite, ziua de joi este unul dintre acele momente în care circul se propagă. Dar poate să fie și o zi de joi în care începem să ne dăm seama că strălucirea trece și prin stomac, da? De asemenea, este și o zi de joi în care trebuie, repet, să fim puțin prudenți pe stresul ăsta de a fi totul perfect, trebuie să fim puțin prudenți și pe orgolii și pe rezistență la schimbare, pentru că e o zi așa cu niște aspecte destul de ciudate. Uite, la nivel de mase mari de oameni, da, se poate lua o decizie sau în zona de online, că aici mai nou, da, lucrurile au luat-o puțin razna. Sunt tot felul de reguli noi care unele trebuie implementate, că asta e situația, altele sunt exagerate. Aici iarăși ne mai putem trezi cu tot felul de surprize, poate chiar și pe partea de tehnologie, cine știe, da? Totuși Marte se întâlnește cu Uranus și în special pe tot ceea ce ține de comunicare, deci aici mai pot fi probleme, însă e o zi de joi în care, cum să spun eu, suntem invitați să ne mai pierdem așa prin mulțime. Este o zi de joi cu foarte multă inspirație în schimb și știți acel moment când ești pus la colț și pe ultima 100 de metri trebuie să faci ceva, că trebuie să faci, uite, joi e acel moment. Bineînțeles că pentru fiecare zodie în parte e diferit. Pentru fiecare zodie în parte apar rezolvări, dar poate știu eu pentru fiecare zodie în parte problemele, să zic așa, să rezolvă diferit și bineînțeles apar din zone diferite. Tot ziua de joi ne poate face mult mai electrici, poate activa foarte puternic sistemul nervos și vedeți că este o zi în care o să ne dorim să ieșim în lume, o să fim înconjurați de oameni, vrem, nu vrem, asta e viața și suntem puși, da, la colț astfel încât să ne vină o idee, astfel încât să facem ceva. Dar, din nou, aș atrage atenția asupra dramelor din lipsă de informare. Da? N-am ce să fac, e un Mercur retrogradă, ăsta retrogradează oricum de vreo 3 ori pe an, dar nu asta e marea problemă din punctul meu de vedere, ci Marte în Gemeni, da, în apropiere de Uranus și în quadratură, da, în quadraturi cu nodurile lunare. Ei, asta e ceea ce pe mine mă sperie puțin, pentru că poate da naștere unor evenimente destul de complicate. Da? Destul de complicate și mai ales dacă noi nu suntem atenți și ne grăbim și vrem să facem 7 lucruri în același timp, uite, lucrurile nu se leagă, nu se încheagă. Atenție pe drumuri în ziua de joi și atenție pe tot ceea ce ține de modul nostru de a ne exprima, da? E bine să nu dramatizăm, însă e un moment bun, da? Știi cum e că ți se întâmplă ceva în viață și fix acel lucru, care poate nu-i bun, da? Ei, fix ăla te inspiră să faci ceva. Deci ziua de joi e foarte bună să ne inspirăm din evenimentele care se petrec în jurul nostru sau chiar în viața noastră, pentru că, repet, e o zi de joi așa care, știu eu, predispune spre drame, da? Spre a împărtăși dramele noastre personale cu ceilalți și e posibil, da, ca informația să nu curgă la fel de bine și mare atenție pe critică în ziua de joi, pentru că, repet, dramele sunt la ele acasă, da? Dramele sunt la ele acasă. Suntem în Marea Preoteasă și Soarele, deci o zi în care e posibil ca undeva să nu mai strălucim, undeva să simțim noi că trebuie să strălucim într-un alt grup, să strălucim într-un mod diferit și mai mult decât atât poate să fie și o zi de joi în care să știți că anumite secrete, anumite informații pot ieși la suprafață. Lideri sau oameni suspuși care pot lua tot felul de decizii nebunești în ziua de joi, repet, atenție pe orgolii, da? Pe orgolii și mai mult decât atât, o zi care ne poate aduce, știu eu, informații care să ne clarifice, dar care să pară așa absolut incredibile și e nevoie să ne informăm cu atenție și e nevoie să trecem și prin filtrul rațiunii și prin filtrul sufletului toate informațiile care apar, pentru că ele pot fi
distorsionate pot crea mai mult haos decât liniște și pace. Da? Hai să vedem acum ce zice și acest oracol pentru toată lumea. Să vedem ce spun frunzele de ceai. Ia uite. Și a ieșit un bărbat tânăr. Hopa, multe mesaje. Avem așa, un bărbat tânăr a relaționat sau a comunicat cu un bărbat tânăr și avem o persoană cu două fețe. Uite, și despre asta e, da, ziua de joi. Vă spuneam eu, e ca și cum cercul se mută, da, în public, da, cercul se mută undeva. Se fac tabere. Atenție foarte mare în ziua de joi pe anumite personaje cu două fețe. Oricum este o perioadă în care adevărul se arată, dar chiar și așa trebuie să îl și vedem, că dacă citim doar două rânduri dintr-un întreg paragraf, da, sau dintr-o știre, să zic, dacă citești mai titlul, după aia interpretezi și reinterpretezi și nu e ok. Bun, hai că am mai sărit o carte, mă duc să o iau, ia să vedem. Avem elefantul, ia să vedem, o călătorie lungă, fizică sau mentală. Da? O dorință care ajunge la sfârșit. Iar la bază avem Cămila. Perseverează și vei depăși anumite probleme. Iar apoi avem un anunț important. Poate să fie și o zi de joi care vine cu anunțuri importante, cu vești importante. Bun, dragilor, cam atât în mare parte. Vă invit cu drag pe aplicație să vedeți ce se întâmplă pentru zodia voastră, da? Unde anume sunteți impactați de ceea ce se întâmplă pe cer. Deci, repet, are și lucruri pozitive ziua de joi, dar vine și cu drame la pachet, vine și cu lucruri mai puțin bune. Depinde de noi cum anume știm să jonglăm cu energiile respective. Că, repet, ne putem inspira dintr-o situație tensionată, putem să fim puși la colț așa și pe ultima 100 de metri, pac, luăm decizia, însă, repet, poate să fie și o zi de joi în care poate începem să înțelegem că, suntem unici, suntem frumoși, suntem autentici și asta ne ajută, dar trebuie să înțelegem că totuși facem parte dintr-o rețea, dintr-un egregor, dacă vreți, da, dintr-o comunitate. Și asta e vital pentru toată lumea. Da? Și în comunitatea aia sunt reguli. În comunitatea aia sunt anumite lucruri pe care trebuie să le respectăm. Da? Da, veți vedea că și în sfera prietenilor, în general, lucrurile vor lua razna, dar vreau să discutăm mult mai mult pe aplicație, că acolo pot să vorbesc și eu liber, da? Și fără constrângeri. Așa că vă aștept cu drag pe aplicație să o instalați, puteți să vedeți gratuit și fără cont, vă aștept cu mare, mare drag acolo, vă iubesc, vă îmbrățișez și vă aștept pe aplicație să vedeți pe ce domeniu de viață se activează în viața voastră în funcție de zodie și ascendent în ziua de joi și la ce anume vă puteți aștepta. Bineînțeles că o să luăm și cărți de tarot. Vă îmbrățișez și ne vedem pe aplicație.